Salutare! Vă salut de pe terasamentul primei căi ferate miniere din Ardeal. Tronsonul acoperit cu halda de steril dolomitic de la Crăciuneața. Am ajuns aici pe terasament încercând să destup capătul celălalt al tunelului numărul 3 de la Nădrab. Tunelul care aparținea de prima cale ferată minieră din Ardeal, sau calea ferată de interes local Hunedoara-Ghelari, care a fost astupat după 1972, când s-a sistat circulația pe ultimii 3 km ai acestei căi ferate. O parte din terasament se află acoperit în haldă de steril dolomitic. După cum se poate vedea, aici este terasamentul. De fapt, ce-o mai rămas din terasament. Linia venea de la Valea Retișoarei, stația finală Retișoara din comuna Ghelari, de la kilometru 16. Trecea prin tunelul numărul 3. Dar înainte de tunelul numărul 3, trecea peste viaductul Retișoara și viaductul din Valea Plopului. Și venea prin tunelul numărul 3, ocolea acel deal și venea jos în vale, pe linie către satul Govăjdia. Halda de steril dolomitic care au ajuns aici pe deal de la cariera de dolomită de la Crăciuneața, comuna Lelese, județul Hunedoara. Superbe zone avem.